Jordi Alba, Vieira. Să începem cu rezervele. Sonley Portalu, Ter Stegen, Cabral. De la ce spun? Andrei Gomes. Așa, da. Trupele Fișu. Jose. Dele Jose, Rosa. Costa, Costa. Godin. Să facem de să vedem ce antrenor avem. Dar se potrivește cel mai bine, îl alege. Cu siguranță. Jucăm împotriva lui, echipa din Germania. Mi se descarcă telefonul, nu! De ce? Am luat și calpin. Nu, lasă. 2-0, man. 2-0, 3-0. 3-0. Eu mă curc. Marseille. 3-0. Și am luat și calpin. Am handicapați jucătorii noștri. 2 au galben, nu? Ștefanie! Fătu-i în gură! Gata, mă. 2-1. Mă plictisesc. Scor de clasă mondială. Deschidem un mega pack. Mega pack. Am sclap. Și ăsta e sclap. Ăsta e mai sclap. Și acum mai vinde. Ce să spunem, domnule? Domnule, își vinde că-s răi. Toată echipa vând. Aiul mai am. Stau. Avem pe Ciprian la echipa de Ultimate Team. Mă cam doare capul și gâtul. Vindem pe toți. Afară! Tu fă în gură. Am venit să colindăm, fără adunăm, că n-am venit
Acasă, fer, adunăm grâu. Pe masă caselor vizită. Adunăm, dar și cu bucătăm. Din la colindat, fer, adunăm, bădigă sorar. Fer, adunăm, să înghesuie și ei, că-s niște prostalei. Scale luminoasă și un bilețel pe masă. I-am vândut. Am scos bănetul. Am scos nenea. Cumpărăm pec cu 150 de mii. Băi, mai am 1%. Și un teddy. Băi, cam stai. Îl vând. Pe toți vând. Hai să ne cumpărăm de asta. 100 de mii. Mai consumăm din bani. Un fumahrez. Nu-i mai. Pe toți vând. Să descarcă telefonul. Să descarcă telefonul. Veniți că ne dăm pe manele să luăm. Are o da îl avem la echipa de Team of the Year, man. Fred Johnson, baby. Fred Johnson. Asu. Și ăștia mai sclavi care n-am ce face cu ea, i-am vândut. Ceau, paus! Și nu știți de asta. Asta e derota norocului. Așa se spune. Futu-vă în gură. Răi. No, aproape să pice Messi, man. Mandy. Și pe ăsta-l vând? Nu, mă duc să-l vând, neneu. Ce se poate? Nu se poate. I-am vândut și Team of the Year. Uite, care era mai bun, man? Nu se poate, man. Și cam atât cu episodul. La revedere! Să nu uitați să dați un like.